Nu știu, dar mi se pare că am auzit ceva. Efectiv, tot e căzut și aici. Am văzut ceva pasăre. Hai, salut și bine am găsit la un nou episod cu locuri părăsite. Am văzut că videoclipul trecut a strâns undeva la 44 de like-uri acum când filmez și vreo 1100 de vizionări. Vă mulțumesc foarte mult pentru susținere, așa că astăzi am venit la un restaurant părăsit ziua, dar dacă strângem 20 de like-uri măcar, la videoclipul ăsta o să venim și seara. Să vedem dacă putem intra. Ia să vedem. E destul de căzut, sincer, restaurantul ăsta. N-am găsit nimic pe Google, că am căutat să văd ceva istoric despre el sau de ce e închis definitiv sau ceva. Văd că și acolo e ceva. Să mergem și acolo dacă reușim. Să vedem. Nu am găsit nimic de ce ar fi închis sau ceva de genul. Nimic n-am găsit legat de el. Și văd că e deschisă. Și ai ceva pomuleț. Cred că a fost de decor probabil, că văd că sunt fundițe pe el. Acolo ieșim afară. Mai începem așa, apărând fiecare cameră. Un bocanc. Aici tot așa, cred că ieșim afară, că văd lumină. Ia să vedem mai departe. Bun. Aici cred că a fost bucătărie, așa pare. Spălător, vase, da, și 100%. A fost bucătăria. Da, uite că aici ai chiuvetă. O, aici picată aici tavanul. Picată tavanul. Aici e chiuvetă. Asta 100% a fost bucătăria aici. Da, nu cred. Încă un bocanc. Depozit congelat. Da, e închisă ușa. Cred. Aba nu. Uai, ce picat aici. Da, ce nu ne băgăm că e foarte căzut tavanul. Oricum văd că ieși de afară din restaurant, deci nu mă ajută cu nimic. Ci cameră de curățat pește, după cum scrie aici. Ia să vedem. Ce ceva dulap. Nu e nimic aici. Ce centrale. Cred că aici... Da, aici băgau pe foc. Unde? Da, mă, capac de mașină, restaurant, bun. Ne punem pe mașină, ok. Trebuie să fie și etaj la el, din ce am văzut. Pe aici n-am fost, nu? Nu, că pe aici prin stânga am venit. Păi să mai bine gluga în cap și nu fie ceva. Ce-ai baie? Dulap dezmembrat. 100% o folume. Mă mir că sunt termopane, deci nu e chiar așa vechi. Nu e chiar așa vechi restaurantul dacă sunt termopane. Televizor. Are și ecran. Și ceva depozit. Scuze dacă găsim ceva în dulapurile astea. Nimic. Absolut nimic. Probabil s-a golit. Așa pare să aibă etaj, da. Acolo sunt niște scări, la mergem pe rând. Aici e ceva cameră. Da, dar văd că e furat tot. Cred că a fost restaurant din ăla, da, cu cazare, probabil. Aici nu e chiar așa distrus. Și în alte părți e picat acoperișul, e foarte ciudat. Bine, probabil o și veni lume pe aici, îți dai seama. Asta că e părăsit de ceva timp. Și veni lume ca și noi, probabil, și-o mai distrus. Că se și vede că sunt furate și uși. Uite, de aici, de exemplu, în baia asta nu mai e nimica. Au furat absolut tot. Birou. Vezi și de la birou scoase sertarele, ușa de la dulap. Ce ieșim afară.
Și aici ai picat. De-aia zic că, nu știu. Și aici, că o scos ușa asta cineva, nu cred că e așa de când a fost restaurantul. Aici are baie. Bă, nu știu scările. Hai pe aici, sus, 100%. Aici nu e nimic, e aia și un televizor. Da, uite. Și aici o spar ca să fure, cred că cablurile din el. Deci 100% o veni lumea pe aici deja. Ia să vedem mai departe. Aici ieșim afară. Uite. Han pescăresc. Știi că tot e căzut efectiv, tot e căzut și aici. Am văzut ceva pasăre, cred că o fost ori vultur, ori bufniță, ori a fost ceva pasăre acolo. Ori fazan, dar nu cred că a fost fazan. Aici? Nu-mi zic că coborăm aici în subsol. A, nu, efectiv nu mă loc sub scări, nu-i nimic. Crezut că e subsol. Bă, scările să țin. Așa, pare că ține. Totuși sunt termopane, aia mi se pare... Wow, acolo nu știu sincer ce-i. Să mergem și acolo. Să vedem. Și acolo, cred că acolo țineau lemnele, sincer, n-are rost să mergem până acolo, că tot e nasol. Vedem și mașina de aici. Să vedem ce găsim pe aici. Panoul deja e dat jos. Așa cred că sunt camere. Da, a zis că era și hotel, probabil. Uite că tot e dezmembrat și de aici lipsește cada. Da, zic că și aici sus nici măcar nu sunt termopane. Aici se vede bine mașina. Da, e un restaurant ăsta cu cazare cu tot. Da, dar uite că tot e spart și acolo acoperișul în partea aia. Nu știu, hai să mai vedem ce mai găsim. Vezi că tot e demontat, deci cred că era televizor. Dai seama ce televizor bun aveau. Uite și aici. Tot e furat. A, bun, uite că aici ai dușul. Uite că și aici, uite că tot e dezmembrat, efectiv. Eu mă mir că nu-i mai dezmembrat de atâta. Mi-am crezut că deschide geamul, dar mai e încă unul. N-are rost să mă chinui să-l deschid. Bine, mai departe. Ia să vedem mai departe. Uite că aici nu fura cada. Și putem ieși pe acoperiș. Dar sincer, eu nu mă risc. Că având în vedere că acolo e căzut, eu sincer să fiu, nu mă risc. Și hornul văd că e picat. Eu nu mă risc. Ia să vedem, nu știu în care camera am fost, în care nu. Asta n-am fost. Bine, văd că oricum, aici cred că a rămas urma de la pat. Oricum văd că e cam gol, adică în camerele astea nu prea găsim nimic. Ia să vedem mai departe. Păsările, probabil. Nu, sunt afară, probabil. Țevile astea. Fura și caloriferul. Ori o fura caloriferul, le-a dat cineva jos, înainte să se închidă hotelul. Dar nu cred, sincer. Camera 6. Dar cine nici n-are rost să intru, că nu văd absolut nimic ca să fie. Nu este nimic nici acolo. Uite, se vede urma de la bat, efectiv. Eu cred că au luat oamenii când s-au închis restaurantul. Nu cred că au lăsat toate paturile și tot. Uite, sticle de bere. Sticle. Ladă de bere, da. Nu știu ce am zis, sticle. Ce nu e absolut nimic. Terasă. Putem ieși pe terasă? Nu știu, hai să vedem. Ia. Da, uite că e deschis. Stai, hai să vedem, să explorăm aici. Televizoare. Asta nu știu dacă nu era un fel de apartament. Nu știu, uite-te că e mare rău, uite-te și aici. Cred că era apartament. Probabil, uite-te, ce mare e și aici. Două camere.
probabil era apartament sau cine știe. Era ieșirea aia pe balcon, la ce, nu? Da, uite aici. Nu-i stres. Ia. Pare că ții. Uite vasele. Nici nu e super ceva. Și mai să de aici tot. Bine, sincer, mai departe nu mă risc să mă duc, că cine știe. Având în vedere că ce ciudat arată ciotul ăla de copac acolo. Hai să mergem mai departe, să vedem. Cred că am atâta cu etajul, nu? Că nu prea mai avem. Mergem, mai explorăm jos, că 100% mai trebuie să fie ceva încăperi jos. Nu cred că e numai atâta. Nu știu, hai că închid videoclipul și vedem dacă mai găsim ceva nou să filmez unde deja am fost. Nu știu, dar mi se părut că am auzit ceva. Da, aici e baie, nu nimic. Stai aici. Aici cred că-s țevi. Da, aici-s țevile, nici n-ai rost să filmez. Trebuie să vedem dacă mai găsim ceva. Dar nu te după acolo că e noroi, hai pace. Da, uite aici sticle de bere, o grămadă. Bine, e goale, îți dai seama. O grămadă de sticle. Nu știu, de ceva s-a auzit. De-aia am și pornit filmarea dintr-o dată. O grămadă de sticle aici. Ce probabil a fost bucătăria. Ce-o mai rămas din ea. Și aici am fost deja numai că tătăi de rămas și am zis că nu mai mergem mai încolo. Ia să vedem. Ușa asta supravegheat cu camere video, dar eu nu văd nicio cameră, sincer. Tot e dezmembrat. Noi suntem cu camera, vorba aia. Hai să vedem dacă putem ajunge la ăla de acolo. Și să aude cum ne întoarce. Ce are ceva centrală. Nu știu dacă putem ajunge acolo. Nu prea, că văd că e plin de... Ba, uite că putem. Numai trebuie să mergem pe dincolo, cred. Da, fix pe lângă încăpere. Deci nu uitați, dacă strângem 20 de like-uri, o să venim aici și noaptea și o să filmez. O noaptea probabil o să venim mai mulți. Ce dărâmat-i tot, efectiv. Nu știu. Așa am văzut, așa mi s-a părut că pot pe aici. Ha, dar bine, dar oricum unde să ajung, că tot e dărâmat. Și nu-mi dau seama ce ar trebui să fie aici. Înțeleg cum s-o rupt, că asta practic e partea de aici, din față, tot, intrare, tot, uite, că-s uși. S-a tot efectiv o picat de aici, toată partea din față, toată partea aia din față o picat jos. Să cred că era cea bucătărie de vară sau nici nu știu, că este un aer condiționat, acolo sunt niște țevi. Uite, și pe ușă, pe perete. Nu știu, ori era să văd niște scaune. Da, aia zic și uite. Nu știu, dar oricum nu avem cum să ajungem, că aici mai trec, dar eu nu calc pe lemnele astea, că cine știe ce cuiesc pe acolo și nu m-aș juca, sincer. Oricum, a fost destul de mult de explorat, sincer. Mai ales că noi n-am pus chiar toate părțile. Acolo, partea e foarte faină cu sticla acolo. Ce e acolo? Ah, e o piatră, cred. Da, dar de la distanță arăta ciudată piatra asta. Ca o pasă, ce pomară și o Aia, găsut și eu că e ceva pasăre, dar după am văzut că e piatră. E, cam atât cred că au fost pe aici, că nu prea mai pare nimic de explorat. Deși nu înțeleg de ce... Da, am pescăresc, scrie acolo sus. Deși nu înțeleg de ce s-a închis. Nici nu știu vreun
trecut sau ceva, n-am găsit nicăieri pe Wikipedia. Deci, pe total, cam atât a fost videoclipul, pentru că nu mai avem efectiv unde să filmăm. Am filmat peste tot unde am putut ajunge și unde am putut merge. Dacă strângem 20 de like-uri, o să venim și seara. Și dacă cumva sunteți noi și nu v-ați abonat până acum, nu uitați să abonați ca să mai vedeți când postez clipuri de genul. Ne vedem data viitoare. Salut!